Pentru cei care nu mă cunosc încă, pentru că văd foarte multe fețe cunoscute și lor, sper că nu mai trebuie să mă prezint. Numele meu este Petru Dima, sunt președintele Asociației Tranströmer, o asociație înființată în acest an, în intenția de a încerca împreună cu ambasada suedeză, consulatul suedez de la Timișoara, să promovăm cultură suedeză în vestul României. Sigur că avem multe planuri, avem enorm de multe planuri, dar toate aceste planuri trebuie să înceapă undeva. Ori, ca să începem cu a-l prezenta pe laureatul Premiului Nobel de Literatură din 2011, Tomas Tranströmer, este o onoare pentru noi și ne bucurăm enorm de mult că putem să-l avem în rândurile noastre pe domnul Leifulson, care acum este el este persoana principală, omul care se pricepe la toate, un om de cultură fantastic, o persoană extraordinar de deschisă, un om care îl cunoaște personal de câteva decenii pe Tomas Tranströmer, îi poate spune că el poate spune fără probleme că este prieten foarte bun al lui Tomas Tranströmer. Deci, în cadrul acestui recital, el vă va povesti și relația pe care o are față de Tomas Tranströmer. Solen står lågt nu. Våra skuggor är jättar. Snart är allt skugga. Och natten strömmar från öster till väster med månens hastighet. Soarele e acum la apus. Umbrele noastre sunt niște giganți. Curând totul va fi umbră. Și noaptea curge de la est la vest cu viteza lumii. Den vita solen träningslöper ensam mot dödens blåa berg. Och kraftledningarna spända i köldens rike norr om all musik. Soarele alb, alergător de cursă lungă spre munții albaștri ai morții. Liniile de înaltă tensiune, încordate peste regatul frigului, la nord de tot ce e And now a poem, new and deep. Do you think it's better in English? Everybody knows English. Those who don't understand me now, put up your hand. That's a stupid question. So, I speak English then, and if you need to help, my friend, you do that. You see, the Swedish summer is something fantastic, because in the middle of the summer, the sun stays up very long, and then there is a little moment when it is dark, and then the morning begins. So, in fact, where I live in Sweden, I can read a book outdoors in the night until midnight. And then there is perhaps half an hour when I have to see what is this. And then after half an hour it's sunlight again. Do you have that here? That's a reason to go to Sweden then in the summer. And therefore Tranströmer and some poets have written about this fantastic moment. Minnena ser mig. En junimorgon då det är för tidigt att vakna men för sent att somna om. Jag måste ut i grönskan som är fullsatt av minnen. Och det följer mig med blicken. Det syns inte, det smälter helt ihop med bakgrunden. Perfekta kameleonter. Det är så nära att jag hör dem andas, fast fågelsången är bedövande. O dimineață de iunie, când e prea devreme să te scoli, prea târziu să mai adori. Trebuie să ies în verdeața saturată de amintiri, în vreme ce ele mă urmăresc cu privirea. Ele nu se văd, se contopesc cu fundalul, cameleon perfect. Ele sunt atât de aproape că le aud suflarea, deși cântecul păsărilor e asfârțitor. Și așa, dacă simțiți că aveți un copil înăuntrul vostru, să fiți fericiți.
this is not about the child, but has some images and metaphors in it. Nu este vorba despre un copil, dar are în ea, poezia nu este vorba despre un copil, Where he dar are says- metafore și imagini. Yes, he says, for example, that Spune, de exemplu, the flowers were grey, florile erau cenușii, but the smell was green. dar mirosul lor era verde. And Și I think you can feel that sometimes cred că puteți să simțiți in the night, lucrul acesta câteodată noaptea. but you never write it because you are not Tranströmer. Dar nu puteți să scrieți pentru că nu sunteți Tranströmer. Okej, nattboksblad. Ja, landstegen majnat i ett kyligt moln. 2 städer. På varsin sida om ett sund. 2 städer. Den ena mörklagd, ockuperad av fienden. I den andra brinner lamporna. Pe malul de unui strâmtori, 2 orașe, unul în întuneric, ocupat de dușmani. În celălalt luminile sunt aprinse. Den lysande stranden hypnotiserar den mörka. Țărmul luminos hipnotizează pe cel întunecat. Jag simmar ut i trans på de glittrande mörka vattnen. În not ca un trans în larg pe ape lucide sumbră. En dov tubaröst tränger in. Det är en väns röst. Ta din grav och gå. Un sunet surd de tubă răzbate. E vocea unui prieten. Ia mormântul tău și umbra. Paret, the couple. You see, Tomas Tranströmer has a wonderful wife I had to show you. And I'm so happy I took these photos long before he got the Nobel Prize, so I'm not the one coming after, but I was before. Here he is playing his piano, and of course we should have seen that on the screen here, the film I took, but unfortunately my computer is so bad, so I'm sorry. And I can't play in peace myself. So here is him playing the piano with his left hand. He has a little book with 500 compositions for the left hand. And you need to translate? No? Mi s-a cerut să mai încercăm să mai traducem, pentru că I can speak. o parte
O parte din cei care audiază în seara asta nu înțeleg exact și ar vrea să înțeleagă exact ce zice lei. Eu, pe voi doi, voi sunteți vorbitori de engleză, da? Vă rog frumos, încercați să traduceți. Ok, bitte. Da. Bitte sehr. Gnädige Fräulein. Da? Ja, bitte. Also hier haben wir, poezie, här har vi alltså Tranströmer när han spelar. Inte på svenska. Inte på svenska, snälla. På engelska. Did I speak Swedish? I'm sorry. It happens, you see. But it sounded English. I'm in Romania, so everything can happen. Anything. English, yes. He plays the piano with his left hand, as you have seen. Cântă la pian cu mâna stângă. And in his, on the table beside his chair, there is a little yellow book, Și pe masa de lângă scaunul său are o carte mică și galbenă, which has 500 compositions for the left hand. care are 500 de compoziții pentru mâna stângă. How many of you play the piano? Câți dintre voi cântă la pian? 1, 2, 3. All of you. Don't be shy. And he then opens this book with his left hand and he puts his finger there. Își deschide cartea cu mâna stângă și pune degetul acolo. And his wife Monica goes to the bookshelf and takes down the music. Iar soția sa, Monica, merge și ia muzica pe care el a cerut. And he puts it on the piano, he walks to the piano, puts it there, and starts playing like a god. Pune muzica la pian și începe să cânte ca un visel. And here is then Monica and Tomas in their beautiful home. Monica, alături de Tomas. And here he is, concentrated, very concentrated, you know, at the Este piano. foarte concentrat. Because that is his life. Pentru că aceasta este într-adevăr viața lui. He can't talk, Nu poate să vorbească, he can only say 4 things, that is, poate să spună doar 4 lucruri. yes, Da, no, nu, it is good, este bine, it is bad. este rău. But I think that it's enough on many occasions. Am crede că este de ajuns în cele mai multe ocazii. And here is your humble servant, Leif Olsson, with Aici se dumnealui, alături de Tomas. Thomas in his home. Yes. And of course the next poem, 2 poems, are about love and about his wife, Monica. Iar următoarele 2 poezii sunt despre dragoste și despre soția sa, Monica. Paret. Det släcker lampan och dess vita kupa skimrar ett ögonblick innan den löses upp som en tablett i ett glas mörker. Sedan lyftas. Hotellets väggar skjuter upp i himmelsmörkret. Îi sting lampa și abajurul alb mai strălucește o clipă, înainte de a se dizolva, ca o pastilă, într-un pahar de întuneric. Pereții hotelului se ridică în negura cerului. Och kärlekens rörelser har mojnat och det sover. Men deras hemligaste tankar möts som när 2 färger möts och flyter in i varandra som det våta pappret i en skolpojksmålning. Mișcările de dragoste s-au potolit și dor, dar gândurile cele mai secrete se întâlnesc, precum se împreună 2 culori și se amestecă de hârtia udă pe care a pictat-o școlar. Det är mörkt och tyst. Men staden har ryckt närmare i natt med släckta fönster. Husen kom. Det står i hopträngd väntan mycket nära en folkmassa med uttryckslösa ansikten. E întuneric și e liniște. În noapte, orașul a venit mai aproape, cu ferestre în veze. Au sosit case, stau grămadă, așteptând o gloată cu chipuri inexpresive. I must show you just a little picture here from his celebration. I'm so happy because this is my wife congratulating him in Stockholm that day. He was tired but happy, and he had had some red wine too, you know. Prahova, I think it was. No, it was Urfalla. By some. Tomas a fost criticat de către unii. By some. Unii. By some, yes. Because they say he is not engaged in
society, in politics, he doesn't take stand against this or that. Pentru că nu este neajuns de implicat în politică. Pentru că nu se ridică împotriva unor lucruri. I think the opposite. I think every poem is a little politic, but it is a human politics in it. Dumnealui crede că este diferit, că există politică în fiecare din poeziile sale, dar este filosofată. Here's a poem from 1973. O poezie din 1973. Before the revolution, Înainte de Revoluție, when the Soviet Union existed, când Uniunea Sovietică nu before the exista, fall of the wall and so on. înainte de căderii zidului. And it's so tender and nice, but listen to this. Sunt blând și frumos, dar trebuie să ascultați. Till vänner bakom en gräns. That's the name of it? Unor prieteni de dincolo de frontieră. Jag skrev så kargt till er. Oh, you start. That's once, please. V-am scris atât de sec. Dar ceea ce nu am putut să scriu s-a umflat și s-a tot umflat ca un dirijabil de altă dată. Și în cele din urmă s-a pierdut pe cerul nopții. Nu är brevet hos Svensson. Han tänder sin lampa. I skenet flyger min... no, I was supposed to do the first one. Not okay. I got to wait. Jag skrev så kargt till er, men det jag inte fick skriva svällde som ett gammaldags luftskepp och gled bort till sist genom natthimlen. Acum scrisoarea la cenzor. El aprinde lampa. În lumina ei, cuvintele mele se ridică precum maimuțele pe gratii, pe scuturi, încremenesc și arată dinții. Nu är brevet hos Svensson. Han tänder sin lampa. I skenet flyger mina ord upp som apor på ett galler, röskar till, blir still och visar tänderna. Citiți printre rânduri. O să ne întâlnim peste 200 de ani, când microfoanele din pereții hotelului vor fi date uitării și când vor putea, în sfârșit, dormi. Vor deveni niște fosile. Läs mellan raderna. Vi ska träffas om 200 år med mikrofonerna i hotellets väggar ej glömda och äntligen får sova och bli ordoserati.